Bună ziua, bine v-am găsit! În continuare vom prezenta despre Human Enhancement, tehnologii emergente și condiție umană. Sunt Antonio Sandu, așa cum știți, discutăm în cadrul cursului de bioetică de la Facultatea de Medicină și Științe Biologice a Universității Ștefan cel Mare. Deci, în cadrul acestei prezentări vom aborda tema Human Enhancement, tehnologii emergente și condiția umană. Temă care face legătura dintre biopoliticile pe care le-am studiat în întâlnirile anterioare și bioetică și în același timp filozofie transumanistă, Human Enhancement, Longevity și alte abordări care vizează accesul noilor tehnologii sau accesul la noile tehnologii pentru a îmbunătăți condiția umană. În ce înseamnă transumanismul? Este o mișcare filozofică, dar și culturală, care are ca punct central ideea că tehnologia poate și trebuie să fie folosită pentru a depăși limitele biologice ale ființei umane. În ce manieră se realizează această îmbunătățire, fie prin practici de tipul editării genetice, fie prin proteze bionice, fie prin modificări ale structurii neurale, fie prin comunicarea om-mașină, ori alte practici de bioameliorare morală. Din perspectivă filozofică, originea acestei mișcări apare în scrierile lui Huxley din 1957, când apare termenul de transumanism ca formulare explicită. Sigur că această idee a depășirii condiției umane prin tehnologie are rădăcinile într-o serie de utopii iluministe care considerau că umanitatea este perfectibilă, dar de asemenea și în ideea niceeană de supraom, Übermensch. Ce înseamnă acest supraom? Pentru Nietzsche este o ființă superioară din punct de vedere biologic, dar și din punct de vedere moral, el vizând două moralități, cea a stăpânilor și cea a sclavilor, supraomul nefiind imoral, ci amoral, dincolo de bine și de rău, în expresia folosită de Nietzsche. În ceea ce privește transumanismul actual, acesta vorbește despre depășirea îmbătrânirii, a bolilor, a limitelor cognitive, dar și fizice, dintr-o perspectivă radicală, și anume eliminarea morții și a îmbătrânirii prin mijloace științifice și tehnologice. Sigur că am formulat în alte lucrări ideea că în acest moment ne aflăm într-un punct de singularitate antropologică, idee construită pe modelul ideii de singularitate tehnologică, care ar însemna acel moment în care evoluția tehnologiei, în corelație cu inteligența artificială, ar depăși inteligența umană, deci corelație cu momentul în care inteligența artificială ar depăși inteligența umană, dar nu inteligența umană individuală, ci colectivă, și ar fi momentul în care ne-am apropiat de ceea ce Bostrom numește superinteligență. În contextul pe care l-am propus, ideea de
singularitate antropologică vizează mai degrabă acel moment în care dezvoltarea umanității depășește cu mult dezvoltarea biologică, naturală, evoluția naturală a speciilor și avem acel punct în care specia umană se extrage din istoria naturală, din evoluția speciilor așa cum a fost ea gândită de Charles Darwin și vorbim de o evoluție planificată, de o evoluție prin design conștient, fie prin intermediul unor tehnici de editare genetică, fie prin biologia sintetică, fie, așa cum spuneam, prin comunicarea om-mașină. Pentru medicina, aceste practici sunt relevante, întrucât medicina viitorului va fi confruntată cu o serie de solicitări vizând enhancementul, vizând implanturile neurale, terapiile anti-îmbătrânire, anti-aging și ca atare trebuie să avem în vedere o formare etică care să anticipeze aceste realități cu care medicina se va întâlni, atât medicina generală, cât și medicina stomatologică, cât și celelalte ramuri ale practicii medicale. Sigur că vorbim în primul rând despre o dihotomie, despre o graniță care devine din ce în ce mai transparentă, din ce în ce mai neclară dintre ce înseamnă terapie și ce înseamnă îmbunătățire sau enhancement, cum este termenul preluat direct din limba engleză. Din perspectivă terapeutică, medicina ar viza restaurarea stării de sănătate a individului, în timp ce îmbunătățirea umană, human enhancement, ar viza o intervenție pe organismul sănătos. Și aici, mulți dintre dumneavoastră, mai ales colegii de la tehnică dentară, au prezentat aspecte legate de intervenția pe organism sănătos în contextul în care discutați de medicalizarea stomatologiei estetice și utilizarea unor tehnici estetice care nu se justifică din punct de vedere medical. Sigur că medicina terapeutică vizează vindecarea, reabilitarea sau ameliorarea suferințelor, în timp ce enhancementul vizează augmentarea sau creșterea capacităților individuale dincolo de limitele normalului biologic, fie că vorbim de o augmentare prin intermediul unor ingerării unor substanțe, fie prin intermediul altor tehnologii care să vizeze depășirea condiției umane actuale. Și de asemenea vorbim de o augmentare sau bioameliorare morală, o depășire nu doar a capacităților cognitive, ci a ceea ce înseamnă în mod tradițional comportament uman, comportament etic sau neetic, spre o nouă direcție, prin conform căruia, de exemplu, persoanele au o anumită dificultate în a realiza fapte antisociale, fiind limitată, de exemplu, o anumită secreție hormonală sau de altă natură, care ar activa genetic o serie de trăsături care ar duce către agresivitate, care ar duce către dorința de control și așa mai departe. Și de aici considerăm că normalul reprezintă o construcție socioculturală și istorică. În ce sens? În sensul în care, sigur, există diverse capacități ale individului, precum ar fi inteligența, care este diferită de la persoană la persoană și evoluează în timp. Dar am discutat și despre alte forme de inteligență, inteligență emoțională,
inteligență socială și așa mai departe, ca fiind o performanță generală a individului de a acționa, a avea capacitatea de a acționa într-un domeniu oarecare. O teorie a inteligențelor multiple reprezintă un model despre care găsiți în lucrările mele anterioare, mai ales în corelație cu inteligența apreciativă sau capacitatea individului de a intui dezvoltarea pozitivă, afirmativă a unui sistem. Și de ce considerăm că normalitatea este o construcție socială? Pentru că această plajă a diverselor aptitudini, inteligența fiind una din acestea, această plajă variază de la individ la individ, dar societatea stabilește o așa zisă medie pe care o considerăm normalitate și care ne cere să performăm într-o anumită direcție, deși o persoană are poate talente mai degrabă spre artistic, estetic și așa mai departe, datorită presiunii sociale, a normalizării relațiilor, persoana respectivă este indicat să urmeze un traseu în viață spre a fi programator sau spre a lucra în domeniul medical și așa mai departe, deși în mod nativ persoana respectivă s-ar fi îndreptat spre un alt traseu al vieții. De exemplu, ați adus în discuție în prezentările dumneavoastră despre presiunea esteticului și faptul că a fi diferit de normal, de exemplu, a avea dinții mai puțin albi decât este considerat normal, reprezintă un motiv de presiune socială și de aici de bullying și ca atare multe persoane aderă la o astfel de situație și se conformează și realizează o operație estetică sau realizează o practică stomatologică de albire și așa mai departe pentru a se încadra în ceea ce se numește normalitate. Dar sigur că normalitatea evoluează istoric, evoluează cultural, odată cu diversele mode și diversele presiuni pe care istoria le aduce în funcție de influențele reciproce ale diverselor culturi, societăți, tradiții și așa mai departe. Sigur că în practica medicală terapeutică, pacientul este definit prin absența sănătății, în timp ce în domeniul îmbunătățirii umane, human enhancement, vorbim de această normalitate ce trebuie depășită, ce trebuie, sigur, construită, atinsă în primul rând, ulterior depășită prin intermediul tehnologiei. Sigur că aici, de exemplu, l-aș cita pe Heidegger, când vorbește despre condiția umană ca aflându-se în orizontul temporalității și al morții, adică al conștiinței finitudinii, conștiință care face ca individul uman să fie creativ, să își dorească să lase urme în istorie, să-și dorească o post-existență nu neapărat biologică, ci spirituală, respectiv tehnologică și de aici marile construcții, marile invenții, marile cariere și așa mai departe, în timp ce perspectiva transumanistă vizează mai degrabă depășirea morții ca o condiție medicală, medicalizarea morții și depășirea acesteia fie printr-o post-existență tehnologică, care vizează, de exemplu, discuțiile pe care le-am avea cu, în ghilimele, conștiința persoanei decedate, o conștiință virtuală, o conștiință transferată în mediul virtual sau
emulată de calculator, de inteligență artificială, respectiv prin ceea ce astăzi poate denumirea de longevity sau cercetări în domeniul prelungirii artificiale ale vieții, fie prelungiri medicale, fie prelungiri pe baza tehnologiilor IT, fie prin alte metode care vizează o astfel de îmbunătățire. Și sigur că aici vorbim și de ideea pe care Julian Săvulescu, un medic și filozof britanic de origine australiană cu o descendență românească, consideră că va deveni o normalitate acest enhancement, mai ales cel bazat pe editare genetică, dar orice formă de enhancement, pentru că altfel în calitate de părinți, dacă nu am aplicat o astfel de îmbunătățire generațiilor viitoare, am ajunge în situația în care urmașii ar fi neadaptați pentru viitor și ar crea o inegalitate de pornire, o inegalitate din start, ceea ce poate fi interpretată ca un dezavantaj, ca un handicap pe care ar trebui să-l evităm în a-l transmite generațiilor viitoare și ca atare Julian Săvulescu vorbește despre obligativitatea îmbunătățirii umane într-un anumit context pentru a nu fi nepregătiți pentru viitor. Sigur că din punct de vedere terapeutic o intervenție medicală este justificată etic în primul rând de principiul beneficienței și care reprezintă un principiu constitutiv al activității medicale, o valoare constitutivă a acestei activități fiind sănătatea umană și beneficiența reprezentând această obligație pe care o are medicul de a prezerva și îmbunătăți sănătatea umană, în timp ce celelalte principii, non-vătămarea, respectul față de autonomie și justiția, reprezentând valori operaționale ale practicii medicale, valori care ne spun cum anume această practică ar trebui să se desfășoare, fără a face un rău nenecesar, respectând întru totul voința pacientului sau atât cât această voință poate fi cunoscută, exprimată și este autentică cu o voință reală a pacientului și ar trebui realizată într-un context în care să fie cât mai mult echitabil, just, să existe o dreptate distribuită sau o libertate de acțiune. Deci celelalte principii despre care am vorbit. În ceea ce privește îmbunătățirea umană, human enhancement, beneficența este o noțiune care devine contestată sau contestabilă, întrucât ce înseamnă a face bine, această beneficență procreativă de care Julian Săvulescu ne vorbește, această obligație de a îmbunătăți generațiile viitoare, de pildă, și această responsabilitate față de non-prezență, față de cei care nu sunt de față și nu sunt încă nici măcar într-o situație în care ar putea să existe ca persoane potențiale, ci ca linii germinale, adică urmașilor noștri, așa cum legenda și poezia vorbește despre Ștefan cel Mare și răzeșii din viitor. De ce este o noțiune profund contestată beneficența? Pentru că un astfel de human enhancement poate genera
probleme legate de accesul la aceste tehnologii, deci probleme legate de justiție, probleme legate de non-vătămare, la o intervenție asupra unui țesut sănătos pentru enhancement s-ar face pe baza acțiunii asupra unui țesut sănătos, spuneam, pentru a îmbunătăți, pentru a crea o condiție care estetic este superioară, dar biologic poate fi considerată o atingere la sănătatea umană și așa mai departe. Și sunt implicate o serie de riscuri pe termen lung care sunt mult mai puțin cunoscute. Și aici, sigur că vorbim de importanța consimțământului informat, care validează juridic și moral actul terapeutic, dar ar trebui să fie utilizată în tot ce înseamnă practici de human enhancement, de îmbunătățire și nu ar trebui să rămânem în sfera unui paternalism, nici medical, nici unui paternalism de specie corelat cu human enhancement, cu îmbunătățirea umană. În ceea ce privește aplicațiile corelate cu specializările dumneavoastră, sigur că putem să ne referim la nootropice și la consumul acestor substanțe de către persoanele sănătoase, de exemplu, de către studenți care doresc să-și îmbunătățească performanțele academice, nootropicele fiind utilizate, de exemplu, în tratamentul ADHD diagnosticat. În tratamentul ADHD fiind o prescripție curentă, Ritalin, dar această pastilă este utilizată pentru îmbunătățirea performanței academice, ceea ce o face ca consumul în acest sens și nu în cel de terapie pentru ADHD să constituie un enhancement și nu o terapie. De asemenea, vorbim de implanturi cocleare, de exemplu, implantul terapeutic pentru creșterea acuității auditive la persoanele care suferă de hipoacuzie, dar implant coclear poate fi utilizat pentru percepția frecvențelor de ultrasunete de către un pacient cu auzul normal. Și sigur că astfel de protocoale de îngrijire sunt fundamental diferite atunci când aceeași tehnologie vizează o reabilitare terapeutică versus o îmbunătățire dincolo de limitele naturale. De asemenea, utilizarea unui exoschelet atunci când acesta se face pentru o reabilitare post-leziune, sau post-leziune medulară, de exemplu, caz în care este utilizat terapeutic. Dar aceeași exoschelet, atunci când este purtat de un muncitor sănătos pentru a crește performanțele sale fizice, vorbim de fapt despre un human enhancement. O astfel de practică a human enhancementului vizează și dopajul în sport. Dopajul în sport fiind interzis de regulamentele actuale. Sigur că aceeași tehnologie are justificări etice distincte atunci când este utilizată în scop terapeutic, respectiv în scopul îmbunătățirii condiției umane. La fel vorbim despre utilizarea defectuoasă a suplimentelor nutriționale, fie pentru terapie, în sensul unor suplimente care generează efecte cunoscute și măsurate și care
generează o îmbunătățire generală a calității vieții sau a sănătății persoanei în limitele condiției umane obișnuite, fie pentru utilizarea, de exemplu, a unor cetogenice, pentru optimizarea cognitivă care să apară la persoane sănătoase, ceea ce constituie, așa cum spuneam, o zonă gri între îmbunătățire și enhancement, întrucât performanțele sunt în limitele performanței generale ale speciei, dar sunt mai mari decât performanțele obișnuite ale individului. Am vorbit deja despre implantul dentar estetic și ați vorbit și dumneavoastră despre fațete ceramice și ca atare nu le vom mai discuta. O aplicație particulară a acestei îmbunătățiri umane o reprezintă intervenția directă a tehnologiei, o intervenție care nu ar fi putut fi sub nicio formă posibilă fără dezvoltarea tehnologică actuală. De exemplu, vorbim de organogeneză artificială sau despre bioprintarea tridimensională. În acest moment sunt bioprintate, de exemplu, piele umană, cartilaje, cornee, valve cardiace sau structuri vasculare, urmând a se realiza organe integrale, rinichi, ficat, inimă. Sunt în etape avansate de cercetare pe animale cu succes parțial. Aceste practici vor ajuta din punct de vedere terapeutic în depășirea penuriei de organe pentru transplant. În același timp vor putea constitui un punct de plecare pentru human enhancement atunci când, de exemplu, se vor crea și introduce prin intermediul biologiei sintetice organe artificiale care depășesc condiția umană biologică, care ajută să apară extrasenzorialitate, să apară acțiuni, teleacțiuni care nu sunt astăzi posibile în mod biologic. Vorbim deja despre teleacțiune, iată, prin prezentarea unei prelegeri înregistrate sau în live prin internet, ceea ce am numit o virtualizare a spațiului social, care este deja un astfel de human enhancement, capacitatea mea de a mă adresa cu acest prelegere unui public din ce în ce mai larg este crescută artificial prin intermediul tehnologiei, creștere ce nu ar fi fost posibilă fără ajutorul internetului. Pe de altă parte, vorbim de aceeași virtualizare a spațiului social care poate fi utilizată în sensul în care la un moment dat se vorbea despre crearea unui metavers în care oamenii să trăiască doar sub formă de avatare, în metavers fiind posibilă existența unei monede virtuale, posibilă existența unor activități specifice, a unor joburi și așa mai departe, care să se desfășoare specific în metavers și fără a avea o corespondență în realitatea fizică. Sigur, putem vorbi și despre vânătoarea de Pokémoni, un joc la modă acum aproximativ 10 ani, prin intermediul unor ochelari care utiliza special pentru tehnologia virtuală, când persoanele mergeau în mod obișnuit pe stradă purtând acești ochelari și vânau, în ghilimele, entități non-fizice, non-prezente, entități virtuale, acești Pokémon, și adunau puncte în joc, deși din punct de vedere al unui privitor care vedea o astfel de persoană circulând pe stradă, era straniu, părea
interfață ciudată între realitatea de pe stradă și realitatea augmentată, ceea ce face ca această lume virtuală să creeze o altă formă de realitate și am discutat despre faptul că aceste practici fac ca limitele umanității, limita dependenței spațiale, adică nu pot fi în același timp aici și alături de dumneavoastră, ținându-vă această prelegere a devenit obsolită, în sensul că acum sunt acasă la mine, dar vă prezint prelegerea prin intermediul unei întâlniri virtuale, a unei platforme care îmi permite o ubicuitate virtuală. Și la fel o prezervare a prelegerii temporare care face ca această prelegere să poată fi vizionată de cei care doresc mâine, poimâine sau oricând altă dată, ea fiind disponibilă, de exemplu, pe YouTube. Și spuneam că acest bioprintare, ca să revenim la ea și ideea de organogeneză în același timp, are o dimensiune terapeutică, întrucât rezolvă o criză globală de organe pentru tratament. Se vor elimina lista de așteptări pentru transplant, riscul de respingere imunologică a unui autograf bioprintat fiind bazat în primul rând pe celule care aparțin respectivului organism, respectivei persoane. Există o tehnologie care transformă o celulă epitelială obișnuită într-o celulă stem pluripotentă, urmând apoi ca această celulă stem pluripotentă să fie deviată către celule specializate în organe, în crearea de organoizi și apoi prin intermediul unor tehnici, fie de creșterea artificială a unor asemenea organe, organocultură, fie prin bioprintare, prin printarea 3D, să se creeze organe și țesuturi artificiale, pornind de la acele celule. Sigur însă că există și o dimensiune de enhancement atunci când organele sunt proiectate de nou, adică de noi, fără a avea legătură cu organele existente sau având parametri superiori. Rinic cu o capacitate de filtrare de câteva ori mai mare, cornee cu sensibilitate la infraroșu sau alte astfel de implanturi senzoriale care ar îmbunătăți performanțele, parametrii condiției umane. Și asta ar însemna acest enhancement. Cine este cel chemat să autorizeze proiectarea unui organ, a unor organe care depășesc limitele biologiei umane și mai ales din punct de vedere antropologic, care mai sunt limitele biologiei umane, în ce măsură specia din care facem parte sau acele specii, așa zis, postumane, mai pot fi încadrate în definiția de Homo sapiens sau condiția postumană este mai apropiată de Homo Deus, așa cum Noah Harari ne spune în cartea sa cu aceeași denumire, Homo Deus, ca specie post-Homo sapiens. Și în aceste context vorbeam despre singularitatea antropologică și despre tendința speciei umane de a se retrage din lanțul evoluției naturale. Vorbim de asemenea despre o dilemă a xenotransplantului, când organele bioprintate pot fi realizate cu celule de origine animală, fiind un xenogen bionic, ceea ce duce la crearea unei chimere biologice, chimera fiind
îmbinare dintre o ființă umană și o ființă non-umană, animalieră în cazul de față. Chimera biologică astfel creată ridică întrebări cu privire la identitatea sa biologică, dar și la demnitatea persoanei care o poartă, în ce manieră respectiva persoană mai este umană. Sigur că vorbim aici și despre alte aspecte referitoare la editarea genetică și la înregistrarea, patentarea codului genetic, nu de către persoană asupra propriului și prioritatea asupra propriului său cod genetic, ci de către organizații medicale, de exemplu, industria farma, care ar putea realiza o astfel de înregistrare a unui genom în sensul de a putea utiliza pentru clonare, pentru realizarea de clone umane care sunt interzise în acest moment, dar nu imposibil de realizat atâta vreme cât s-au clonat, cât a fost clonată cu succes, au fost clonate mai multe animale, oaia Dolly fiind cel mai vechi exemplu, având mai mult de 10 ani. În acest moment, biologia sintetică, tot cu o vechime de vreo 10 ani, prin 2011, a reușit să realizeze primele organisme care sunt create cu nucleu artificial, organisme cu nucleu genetic artificial, organisme generate exclusiv prin sinteză, prin biologie sintetică și biologie moleculară și care nu au existat în natură, ideea fiind de a crea unor astfel de organisme care să vizeze crearea unor funcții biologice diferite de cele naturale, de exemplu pentru a fi utilizate în scopul de transmitere a unor medicamente, a unor substanțe medicale, unor substanțe terapeutice direct către un țesut lezat care este vizat efectiv și targetat direct prin aceste organisme artificiale, fie virus, fie de natură bacteriană, vaccinuri realizate prin tehnologia de tip ARN mesager, care sunt din nou de asemenea realizate prin biologie sintetică și așa mai departe. De asemenea, ar trebui să vorbim despre interfața neurală, interfața dintre om și mașină, nerv-mașină, și despre protezele bionice, proteze care deja există, mâini de exemplu mâini cu feedback senzorial, deși mâinile respective nu mai există, membre inferioare controlate neural, implant cochlear, care este un dispozitiv bionic răspândit. Sunt mii de pacienți care au în acest moment un astfel de implant. Totuși, în ce măsură o asemenea proteză bionică nu poate fi realizată pentru a conecta nu o mână sau un picior lipsă, ci pentru a conecta încă o pereche de mâini la sistemul nervos al persoanei și a avea un individ postuman care să aibă 4 sau 6 mâini, așa cum, de exemplu, reprezentări a unor zeități hinduse wow, fie pentru că imaginația speciei umane viza astfel de entități cu mai multe brațe, cu o putere de acțiune asupra realității superioare, fie pentru că o astfel de imaginație este doar interpretată în sens simbolic, dar la ora actuală este în cercetare din punct de vedere tehnologic. Vorbim, de exemplu, despre această
interfață om-mașină care se realizează prin intermediul Neuralink care teoretic are în vedere crearea unor proteze bionice comandate direct de către creier, dar în subsidiar poate avea și ca efecte o astfel de teleacțiune direct realizată de creier, care prin intermediul internetului generează acțiune la sute sau mii de kilometri distanță. Deja există operații chirurgicale realizate de medici la distanță prin intermediul unor brațe robotice, dar prin intermediul Neuralink s-ar putea realiza direct prin conexiunea om-mașină. Sigur, ca efect negativ, creierul ar putea fi cumva și victima unor hackeri, victima unui control de masă și aici ajungem la ceea ce se numește bioameliorare morală, când o astfel de tehnologie ar putea induce în persoana respectivă inhibarea unor tendințe de a realiza sau de a nu realiza o anumită acțiune sau, dimpotrivă, crearea artificială a unor impulsuri care să ducă persoana la a face sau a nu face anumite acțiuni, dincolo de autonomia personală a acesteia, de autonomia voită a persoanei respective. Sigur că avem, spuneam, o latură terapeutică, și anume restaurarea funcțiilor pierdute, ceea ce justifică etic protezele bionice, respectiv interfața nerv-mașină, interfața om-mașină, cu o justificare etică clară, non-maleficiență, beneficiență și respect față de autonomia persoanei, realizarea doar în contextul existenței unui consimțământ informat, echitabil atunci când este rambursabil prin sistemele de sănătate. Avem însă și aspectul legat de human enhancement, pe lângă ceea ce am discutat de bioameliorare morală, vorbim de o îmbunătățire biologică atunci când, de exemplu, persoana are o forță de prindere de 10 ori mai mare față de mâna biologică prin atașarea unei mâini bionice comandate direct de creier sau unei perechi suplimentare de mâini, crearea unui ochi bionic cu zoom optic integrat, de exemplu, așa cum vedeți în filmele science fiction, a unor membre superioare care permit viteze care nu sunt specifice speciei umane, care pot fi obținute fie prin dopajul obișnuit, fie prin astfel de tehnologii. Și aici aș vrea să vă aduc în discuție filmul Gattaca, care prezintă astfel de îmbunătățiri în cazul filmului prin intermediul tehnologiilor CRISPR de editare genetică. Copiii sunt născuți în acel univers distopic, sunt născuți mai ales prin intermediul reproducerii umane medical asistate și editați genetic la naștere. Ceea ce face ca copiii să aibă o serie de caracteristici diferite de specia actuală, fiind mult mai rezistenți, mult mai sănătoși, cu o longevitate deosebită, unii dintre ei având 6 degete la mână, ceea ce le permite să cânte diferit la anumite instrumente. Deci atât îmbunătățirea cognitivă cât și fizică, în limitele în care vorbea Julian Săvulescu, a acestei datorii de a îmbunătăți pentru performanțele, pentru ca persoana să nu rămână în urmă, dar și îmbunătățiri care vizează depășirea
radicală a condiției umane. Și filmul arată că până la urmă astfel de persoane suferă și o bioameliorare morală și persoane respective, deși ambițioși, deși își doresc să aibă rezultate deosebite, sunt în același timp limitați în performanță de propriile intervenții tehnologii sau mai exact nu de cele proprii, ci de cele realizate de părinții acestora atunci când au fost editate persoanele respective. Și vorbim despre ameliorarea sau modificarea liniei germinale când se intervine astfel asupra unui embrion uman sau asupra unor gameți, în momentul în care sunt editați genetic acești gameți sau direct embrionii preimplantare, vorbim de o serie de dileme etice, vizând în primul rând lipsa autonomiei unor asemenea persoane, dacă ele se vor naște, utilizarea celulelor umane embrionare în scopul experiențelor științifice nejustificate, crearea unor ființe umane cu un scop determinat, deci utilizarea individului în calitate de mijloc și nu doar ca scop, așa cum deontologia, pornind de la Immanuel Kant, ne cere. Și sigur că, dincolo de film, vorbim de ideea de decriptare a genomului, decriptare care este realizată pe deplin încă din 2003, dacă țin corect minte, biologia sintetică dezvoltându-se ulterior, prin 2011, fiind înregistrat nașterea biologiei sintetice. Identificăm astăzi o terapie genetică, genomică, care vizează identificarea mutațiilor patogene, o serie de tratamente țintite, screening predictiv, corectarea unor mutații care apar în genomul uman prin această editare genetică, apariția unei oncologii genetice de precizie, eradicarea pe cale genetică a unor boli. În același timp vorbim de o medicină predictivă, o medicină preventivă, care poate fi pusă sub semnul întrebării în ce moment ar trebui să anunțăm o persoană că are o serie de riscuri genetice care nu sunt încă actualizate, nu sunt încă mutații genetice care nu sunt încă sau gene care nu sunt încă active, dar care s-ar putea activa în viitor creând o anumită problemă, în ce măsură o astfel de persoană își va manifesta autonomia și mai ales autenticitatea, știind că anumite aspecte ale vieții îi sunt genetic predeterminate și cunoscând care. Cu toții știm că suntem predispuși genetic la anumite situații. Pe de altă parte, atunci când vorbim de editare genetică, se poate interveni asupra respectivelor mutații sau se poate anunța viitoarea persoană de mutațiile respective. Sau se poate interveni în sensul creierii artificiale a unor mutații, spuneam din film a unei mâini cu 6 degete, devenită o obișnuință și chiar o necesitate socială și nu una biologică. Sigur, deocamdată este doar o idee științifico-fantastică, dar nu inaccesibilă tehnologic, ci doar ilegală. În 2018, în China, a apărut o primă persoană editată genetic prin această
tehnologie care unei persoane i s-a creat artificial rezistența la HIV prin modificarea liniei germinale. Sigur că medicul care a realizat-o a fost condamnat pentru că nu a obținut consimțământul informat al părinților, se pare, dar vorbim de un univers concentrațional cum este și bazat pe un secret extrem, cum este cel din China. Cu siguranță însă nu avem un consimțământ al generațiilor viitoare, pentru că un copil aflat în stadiul de embrion nu este încă capabil să consimtă și ca atare părinții sunt cei care consimt pentru generațiile viitoare, iar în contextul editării liniei germinale se poate vorbi de legitimitatea unui consimțământ prezumat, unui consimțământ delegat din partea părinților, corelat cu un consimțământ prezumat, așa cum ne prezenta Julian Săvulescu în volumul său Neadaptat pentru viitor. Generațiile viitoare nu pot consimți la modificările pe care le imprimăm în genomul lor și din perspectiva unei autonomii relaționale, aceasta poate fi interpretată ca o violare radicală a principiului autodeterminării. Apare un risc a unei apariției unor neoeugenii când apare o selecție genetică prin trăsături de enhancement, inteligență, forță, longevitate, ceea ce constituie o eugenie nouă, pentru că o nouă formă de eugenie mai exact, pentru că sunt preferați acei embrioni care au suferit un proces de enhancement, au fost editați, iar ceilalți embrioni care nu au fost editați sau nu au putut fi editați sunt distruși și nu urmează să fie implantați. Sigur că aici e momentul să aducem în discuție și ideea de paternitate sau maternitate postumă în corelație cu maternitatea surogat, cu o paternitate sau maternitate multiplă. Doi tați transmit informație genetică diferită, codificată într-un singur genom și oferită unui singur urmaș, ceea ce face să aibă persoana respectivă să aibă doi tați sau două mame. Și vorbim de asemenea despre ideea de solo reproduction, transformarea acelor celule epiteliale, spuneam, în celule stem tudipotente și inclusiv în gameți, care ulterior sunt folosiți pentru crearea unor embrioni care au avut la origine o singură parte genitoare, care însă a fost editată genetic pentru a fi transformată în gameți de ambele genuri și ulterior transformată într-un embrion care pornește de la aceeași linie genetică. Această idee de solo reproduction fiind discutabilă din punct de vedere genetic, dar și din punct de vedere religios, atâta vreme cât, de exemplu, o comunitate deosebit de mare, cea creștină, vorbește de ideea de imaculată concepțiune, adică conceperea unui fiu de origine divină în creștinism, fără a fi rezultatul a unui act erotic sau fără a fi rezultatul genetic vorbind a întâlnirii dintre două persoane umane.
și sigur că se aduce atingere credinței creștine, spun unii, când o astfel de tehnologie va deveni sau a devenit genetic și științific și tehnologic posibilă, desigur încă ilegală. Vorbim de ideea de biologie sintetică și de organisme proiectate. Biologia sintetică nu restaurează sau ameliorează ceea ce există, ea creează ceea ce nu a existat niciodată. Generează o reinginerie a circuitelor genetice, sintetizează noi forme de ADN, noi coduri genetice, asamblează gene în organe cu funcții proiectate, diferite de cele existente în natură. Deocamdată apropiate de cele existente în natură, dar ideea biologiei genetice este crearea computațională a unor organisme vii și imprimarea acestora prin o serie de editări genetice succesive sau chiar prin crearea artificială a unui material genetic. Ca aplicații terapeutice a biologiei sintetice, vorbim de bacterii sintetice, așa cum spuneam, programate să ducă insulină sau alte substanțe directe către celulele sau țesuturile vizate, să detecteze și să distrugă celulele tumorale, să livreze medicamente la locul infecției, să fie utilizați viruși sintetici ca vector de terapie genetică, inclusiv aceste vaccinuri împotriva COVID-19, care au avut unele dintre ele și o componentă legată de biologia sintetică. Sigur că din punct de vedere etic ne întrebăm în ce măsură are omul dreptul să creeze noi forme de viață, se joacă omul de-a Dumnezeu, cine este responsabil pentru consecințele neintenționate sau intenționate ale eliberării în mediu a unor organisme sintetice. Din punct de vedere juridic, Convenția de la Oviedo pune în discuție astfel de situații, dar n-a anticipat scenarii legate direct de biologia sintetică, întrucât s-a desfășurat în 1997, anterior anului în care prima bacterie cu genom sintetic a fost sintetizată în laboratoarele Craig Venter. Sigur că vorbim despre o democratizare a accesului la instrumentele biologiei sintetice, ceea ce face imposibil controlul unor astfel de laboratoare pe scară largă, apariția unor actori non-statali interesați și probleme de biosecuritate, riscurile catastrofice față de biosecuritate care sunt sau care pot fi întrevăzute legat de această biologie sintetică atunci când, de exemplu, sunt creați viruși care să fie targetați ca armă biologică și orientată către o anumită rasă, către o anumită populație care are o particularitate genetică ce poate fi vizată prin astfel de arme biologice. Sigur că vorbim de organoizi cerebrali, crearea unor organoizi cerebrali prin structuri care sunt structuri de 3D de celule stem pluripotente și care ulterior sunt transformați pentru a replica arhitectura cortexului, pentru a se genera semnale electrice
analoge activității spontane ale creierului, producând unde asemănătoare undelor cerebrale umane neonatale sau dezvoltate. Sigur că astfel de organoizi pot fi utilizați, așa cum spuneam, pentru dezvoltarea unor organe sintetice și utilizarea lor în transplant, dar pot fi utilizate și în construcția unor interfețe neurale. La ora actuală există cercetări care vizează relația dintre astfel de tehnologii și calculator, astfel de celule cerebrale, de organoizi cerebrali, fiind învățați să joace jocuri pe calculator direct conectate la calculator, fără a avea însă o altă conexiune biologică, fără a fi implantate într-un organism biologic. Avem sigur aici o dilemă morală asupra statusului moral a unor asemenea organoizi. Are un astfel de organoid cerebral un statut moral, este persoană umană, poate experimenta ceva analog suferinței, ori chiar a conștiinței? Dacă da, sigur că răspunsul cu privire la statusul moral este unul incert. Crearea și distrugerea în laborator a unor astfel de organoizi capătă o semnificație etică diferită față de distrugerea unor altfel de organoid, de exemplu, a celui renal. Și aici ne întoarcem la observația pe care am făcut-o. Suntem mai degrabă o conștiință care acționează prin intermediul unui corp sau un corp care este dotat cu conștiință. Atâta vreme cât conștiința apare într-un organoid, acesta are sau poate căpăta statutul moral de entitate conștientă de sine și ca atare protejată, ca atare prin drepturi care actualmente se numesc drepturi ale omului, dar ar trebui extinse spre drepturile ale entităților conștiente sau, așa cum filmul science fiction Star Trek vorbește de sentient being, de ființe care sunt conștiente din punct de vedere senzorial, care au cel puțin minimală conștiință de sine, un anumit interes de a subzista. Am vorbit despre chimera, despre crearea unor chimere. Sigur, aceste organoizi pot crea chimera cerebrală atunci când acești organoizi cerebrali umani sunt transplantați experimental în creierul unor animale printr-un xenotransplant, în creierul de șobolan, de exemplu, unde s-au integrat parțial și au stabilit conexiuni neuronale cu țesuturile gazdă. Sigur că scopul declarat este unul terapeutic, de crearea unor astfel de organisme, unor astfel de țesuturi umane, specific umane, în organisme, în gazde biologice non-umane, pentru a putea fi ulterior implantate într-un corp uman care are nevoie de un astfel de transplant. Însă creierul se poate dezvolta parțial umanizat, ceea ce ridică întrebări cu privire la granițele speciei. Ce mai este acum specia umană într-un astfel de context în care celule umane sunt implantate într-un organism biologic animal și coexistă biologic cu acestea sub forma unei chimera. Sigur că din punct de vedere juridic există un astfel de vid legislativ. Convenția de la Oviedo nu gestionează în mod complet aceste scenarii și se pot crea structuri cu potențial de conștiință în scopuri experimentale, fără a fi deocamdată un cadru etic și juridic care să constituie o protecție fermă împotriva unei instrumentalizări a umanității biologice din perspectiva
Human Enhancement. Am vorbit de Neuralink, de interfața dintre om-mașină. Aș vrea doar să aduc în discuție faptul că o astfel de interfață creier-mașină are o serie de riscuri de hacking neural, de o vulnerabilitate la atacuri cibernetice asupra dispozitivului implantat în cortex, asupra datelor neurale și asupra protecției datelor cu caracter personal, mai ales în contextul implantului neural care transmite și primește date prin intermediul internetului, periclitează autonomia individului, întrucât dispozitivul poate fi actualizat din exterior, poate fi modificat sau dezactivat de la distanță de o terță parte interesată, companie, actor non-statal sau chiar actor statal. Și aici se poate vorbi despre o nouă biopolitică legată de crearea unei umanități 2.0, 3.0 și mulți de 0 legată de această coabitare dintre om și mașină. În ce măsură consimțământul informat pentru modificări viitoare este și poate fi recunoscut? Am prezentat anterior ideile lui Julian Săvulescu din volumul său Nepregătiți pentru viitor, dar voi insista doar asupra unor aspecte pe care le-am considerat necesare pentru a fi aduse în atenția dumneavoastră în prelegerea de astăzi. Săvulescu consideră că natura umană ne-a dotat cu instincte, ne-a adaptat unor medii mici, tribale. Avem o serie de dispoziții precum altruismul limitat, favoritismul față de cei apropiați, incapacitatea de a reacționa rațional la riscuri îndepărtate, ceea ce sunt inadecvate pentru provocările unei civilizații globale, contemporane, mai ales a unei post-civilizații sau a unei civilizații post-umane. Teza centrală a lui Pearson și Săvulescu, autorii volumului Nepregătiți pentru viitor, în limba engleză Unfit for the Future, dacă mijloacele convenționale, educația, cultura, instituțiile nu pot schimba natura morală a omului într-un mod suficient de rapid, ameliorarea biologică a moralității devine nu doar permisă, ci chiar obligatorie din punct de vedere moral. Săvulescu ne atrage atenția că ideea de bioameliorare nu este nouă, că ea apare, așa cum spuneam cu alte ocazii, încă de când umanitatea a descoperit focul sau a devenit homo faber, a creat unelte cu care și-a extins capacitățile motorii sau senzoriale, a identificat, de exemplu, ochelarii ca modalitate de a îmbunătăți vederea și ulterior astfel de invenții, telescop sau invenții care permit omului să trăiască sub apă o perioadă limitată de timp, etc. Educația este și ea un astfel de factor care extrage umanitatea direct din mediul animal, din evoluția biologică animală, făcând ca evoluția să devină una umanizată, să apară cultura și să apară instituțiile. Dar, ne spune Săvulescu, natura morală a omului nu a fost suficient de rapid modificată, nici atunci când vorbim de apariția marilor religii, creștinism, hinduism, budism sau islamism, deși toate aceste creații spirituale și culturale ale umanității și-au dorit într-o formă sau alta ameliorarea morală a speciei umane. Sigur, aducem aici în discuție viziunea creștină în care Iisus spune milă voiesc și nu jertfă. Deci, în primul rând, un comportament
moral, un comportament de iubire față de aproapele, un comportament care să vizeze toleranța. Dar totuși în numele religiei creștine au apărut vânătoarea de vrăjitoare, cruciadele și alte forme de distrugere în masă, justificate, sigur, de obligativitatea apartenenței la religia respectivă, ceea ce a fost replicat de celelalte religii. Vorbim de islam și despre intoleranța pe care unii islamiști o manifestă, vorbim de intoleranță în mediul budist, vorbim de o intoleranță hindusă față de apartenenții la alte confesiuni religioase. Și atunci, sigur că Săvulescu ne pune întrebarea cine definește moralitatea. Și ne atrage atenția că ameliorarea morală riscă să devină un control social. Sigur, mascat în limbaj moral, religios sau în cazul bioameliorării morale prin intermediul medicinii sau prin intermediul noilor tehnologii, într-un limbaj biomedical, prin cazul unei medicalizări a societății. Ceea ce este până la urmă o formă de heteronomie, adică contrar autonomiei individului, ci de un control prin intermediul unor astfel de politici de îmbunătățire asupra individului. Se ridică problema relației dintre autonomie și autenticitatea individului, în ce măsură o decizie morală luată sub influența unor substanțe nootropice sau un alt fel de substanțe bioinhibitoare sau a unor modificări genetice este cu adevărat în sens kantian, în sens tare, o decizie autonomă și ni se spune că individul este astfel instrumentalizat atunci când cetățeanul, pacientul este tratat ca un mijloc în vederea unui scop colectiv, ceea ce sigur violează imperativul categoric, conform căruia omul ar trebui să fie privit întotdeauna ca scop în sine. Acest moral bioenhancement de care am început să discutăm este o practică care poate fi realizată prin mijloace farmacologice, genetice, neurotehnice, pentru a spori capacitățile de empatie, de altruism, de autocontrol, de judecată morală, dar, așa cum spuneam la început, poate fi luată în calcul și o moralitate a stăpânilor, așa cum Nietzsche vorbește și care a dus la dezvoltarea de-a lungul timpului a unor practici de tip nazist sau neonazist, a experiențelor care s-au realizat în lagărele de concentrare naziste pentru a se crea și a SS-ului pentru a se crea un astfel de om nou care să fie superior, aparținând unei rase superioare și care are o moralitate superioară. Tot de un om nou superior a vorbit și comunismul, de omul nou comunist care este îmbunătățit, dar nu farmacologic, ci politic. În cazul de față nu vorbim de politici sociale de tip comunist sau nazist, ci de biopolitici care pot fi la rândul lor considerate biopolitici de dreapta, biopolitici conservatoare sau neoconservatoare, legate de supremația rasială, white supremacy sau alte forme de supremație rasială și contra-argumentele acestea Black Lives Matters, pot fi găsite forme de stânga radicală în care vorbim de politici de sănătate bazate pe o disipare în masă a unor practici de îngrijire a sănătății, deosebit de benefice până la un anumit punct, dar cu un risc mare legat de globalizare,
S-a văzut acest risc în contextul pandemiei de COVID-19, când globalizarea turismului, globalizarea deplasărilor și ușurința deplasărilor populației dintr-o regiune în alta a globalizat și pandemia. În ceea ce privește întrebările pentru reflexie pe care aș dori să vi le adresez astăzi, o astfel de întrebare la care aș vrea să meditați este dacă un medicament ar reduce agresivitatea și ar crește empatia, ar trebui administrat, de exemplu, condamnaților pentru crime violente sau ar trebui administrat populației generale într-un mod preventiv. Cine decide și ce se întâmplă cu responsabilitatea morală a unui individ al cărui comportament a fost modificat farmacologic? Această din ultimă întrebare pornește tot de la Julian Săvulescu, care atrage atenția că autonomia este strict corelată cu autenticitatea, cu ideea că individul nu este doar cel care ia deciziile pentru sine, ci că există o anumită consecvență decizională, că există un anumit profil decizional al individului și că există ceea ce filozofia morală vorbește de integritate morală a individului, nu în sensul integrității etice de care ați vorbit la etică și integritatea academică, în sensul respectării unor standarde etice legate de modalitățile desfășurării cercetării sau a desfășurării activității medicale, ci de o integritate în sensul unei coerențe a acțiunilor personale cu propriile valori, cu propria conștiință morală. Atât pentru astăzi. Eu vă mulțumesc pentru atenție și participare. Dacă aveți întrebări, idei, comentarii, discuții, vă rog acum să le formulați.